Novela Mayer și Mayer din romanul Valea Piersicilor de Paul Leibovici. Strada Tirului era cam pe la periferia orașului, în apropierea grajdurilor primăriei. O mahala, cum îi spuneau cetățenii din partea locului. La drept vorbind, pe acolo nu întâlneai clădiri cu etaj și nici magazine. În colțul străzii era pe vremuri o cârciumă a Coanei Surche, o bătrână care moștenise vadul de la tatăl ei. Ea vindea făină de păpușoi, zahăr cu 100 de grame, drojdie, sare, ulei. De la un timp nu mai avea ce vinde, căci alimentele se găseau doar la cooperativă, iar vin sau țuică nu avea de unde să mai procure. Chiar și dugheana era cocoșită, pereții scorojiți și geamurile prăfuite. Surche stătea uneori în prag la o vorbă cu femeile din cartier. Mayer era un intrus. Nu cunoștea mai pe nimeni dintre locatori. Avea el un prieten încă de pe vremea când erau tovarăși de zdup, un maestru care lucrase la fabrica de postava lui Singer. Ambii au fost colegi de suferință la Jilava. Maestrul, odată cu răsturnarea căruței, a fost ridicat în muncă. Mai întâi a fost trimis la școala de partid, apoi i s-a dat un post la partid din regiune. Când venea pe acasă, era obosit, nu prea ieșea pe stradă. Mayer, la început, numai ce se mutase. L-a căutat, ba chiar îi lăsase vorbă că ar vrea să-l vadă. Cioranu, ca așa îi spunea maestrului, într-una din zile, trecuse pe lângă o pereche care pășea alene. După vreo câțiva metri, rămase pe loc, apoi își sucise capul spre cei doi bătrânei, pe lângă care trecuse. Mayer avea ochii micșorați, iar în jurul lor cearcăne adânci. Privirea lui vioaie de odinioară dispăru. Dacă n-ar fi fost însoțit de Eva, nevastă sa, mai mult ca sigur că cioranul ar fi trecut pe lângă el, fără să-și dea seama cine e. Omul era o epavă, o oboseală psihică. În ultima perioadă căpătase și un tic nervos, învârtea capul de 2 ori spre dreapta. Avea o înfățișare de om bătrân, cu toate că mai avea 1 an sau 2 până să împlinească 50. Cioranul își grăbi pașii până ce i ajunse. Schimbară câteva cuvinte și fiecare plecă în drumul lui. Maierii au pornit o agale spre strada Bălții, de parcă erau în căutarea cuiva. Maestru se opri și privi din spate. Ambii erau cocoșați de tolba grea a suferințelor. Maier a avut pe vremuri o prăvălie de manufactură. Ușa din spatele locuinței sale dădea într-o curte unde mai locuia Burăh, croitorul, și căldărarul cel cu articole de piele. În prăvălia lui Mayer nu prea se înghesuiau clienții, cu toate că era în rând cu ceilalți negustori de postavuri țărănești. E drept că el avea marfă mai de soi, așa că și prețurile erau mai piperate. În schimb, o sumedenie de prieteni îl vizitau peste zi. Pe teșgheaua lungă erau întotdeauna 1 sau chiar 2 cutii de șah, pe care se aflau piesele aranjate, gata de joc. De statură mijlocie, cu o chelie din care țâșneau câteva fire de păr roșu pe care le trecea cu degetele palme mici dintr-o parte în alta. Era veșnic într-o mișcare aproape neîntreruptă. Scara cu 3 trepte o urca în viteză ca să-și dea jos un val de marfă la care nu ajungea în mod firesc. Spre deosebire de colegii săi de breaslă, comercianții care aveau obiceiul de a sta în fața prăveliei și a agăța clienții, el, Mayer, nici măcar nu deschidea ambele uși. După ce trăgea obloanele, privea la marfa expusă și se retrăgea după teșghea. Citea un ziar sau o carte pe care o scotea dintr-un colț sau altul al unui raft. Se așeza pe colțul teșghelei pentru scurt timp și iar o pornea undeva pe vreun raft cu foile desfăcute larg.
Din când în când intra câte un prieten cu care se întreținea. Uneori, în timp ce discutau, mișcau piesele de șah. Alteori, câte unul rămânea cu piesa între degete, în timp ce discutau discret. În dimineața lui 19 decembrie 1943, obloanele prăvăliei lui Maier erau trase. Se făcuse aproape de orele prânzului. Nici o mișcare. Maier era burlac. Dacă îl întrebai de însurătoare, zâmbea, clipea din ploape de câteva ori și pomeiții se înroșeau și mai tare. Apoi, după o pauză, schimba conversația, povestind câte ceva dintr-o carte pe care o citise și care se referea la câte un eveniment istoric. Spre amiază se răspândi zvonul că doctorul Manase, Lazarovici de la banca de credit, Finkelstein și, desigur, Maier au fost ridicați în cursul nopții. Beciul poliției le era cunoscut acestor bănuiți de a fi o celulă comunistă, cât și lui Cioranu. De câte ori treburile pe frontul de est mergeau prost, și ele mergeau din ce în ce mai rău, bănuiții erau reținuți și potcoviți. Finkelstein era contabil la fabrica lui Singer. Era un tip plin de umor. De cum îl întâlneai, te bătea pe umăr și îți plasa un banc, 2. Avea mulți prieteni printre muncitorii de la fabrică. Cu fiecare avea câte ceva de vorbit, de povestit. Cioranu devenise omul său de casă. De cum era arestat, o puteai vedea pe nevastă sa la orele serii că își lua broboada peste cap și trecea cu pași grăbiți spre strada unde locuia familia Cioranu. De data asta, Jana Finkelstein rămăsese acasă, la fel ca și Ileana Cioranu. Băiatul Cioranilor trecuse pe strada mare, se opri pe trotuarul de vis-a-vis de prăvălia lui Maier, apoi își grăbi pașii spre locuința lui Finkelstein. Tot orașul era în fierbere. Aceștia și încă vreo 2 de la Singer erau arestați și ținuți în beciul poliției. Erau bănuiți că fac propagandă comunistă, că ar fi partizani. În una din nopți s-a auzit zgomotul obloanelor de la Maier. De îndată, de după ferestrele ușilor, s-au putut zări capetele vecinilor. 2 polițiști l-au coborât dintr-o mașină pe Maier. Au intrat în prăvălie, apoi în locuința acestuia. Când au ieșit, purtau în brațe câteva cărți, niște hârtii și o geantă. Maier și tovarășii lui au zăcut în beciul întunecat zile și nopți. Apoi s-a zvonit că au fost duși la o închisoare undeva prin Oltenia. Odată cu încheierea celui de-al 2-lea război mondial și eliberarea României, Maier se întoarse acasă. Prăvălia avea rafturile golite de marfă. Cel care fusese în locul său, că așa era legea romanizării, își goli rafturile și cu banii aduși plecă în refugiu. De fapt își luă tălpășița. Maier o luă de la capăt. Nu mult după ce se întoarse, rafturile se umpluseră cu postavuri, pânză de la fabrica din Buhuj, iar voiajorii se abăteau din când în când promițându-i credite. Negustorii îl vizitau unul după altul. În una din seri, o gospodină din apropiere i-a aduse de ale mâncării. Alta veni cu o tortă și nenumărate prăjituri. Când era aproape de închidere, veni Jana, Niță Cioranul și feciorii săi. Pe teșghea erau înșirate câteva sticle cu vin, farfurii cu scrumbie și pâine proaspătă. În doiul petrecerii de bun venit intră Finkelstein. Se făcu tăcere. Toți erau numai urechi la bancurile picante. Trecură câteva săptămâni și într-o bună zi Maier trase obloanele din nou. Negustori, rând pe rând, au început să lichideze mărfurile. Nu mai avea de unde să se aprovizioneze, căci fabricile au fost naționalizate. Maier fusese numit de partid directorul magazinului de stat. Unii dintre negustori au intrat ca vânzători, alții erau recepționeri și lucrau la depozitul central.
Maier devenise figura centrală a orașului. Mai mult era la partid decât la birou. Colegii de suferință primire funcții în oraș, precum doctorul Manase, acum șeful spitalului. Pe Cioranul l-au trimis cei de la partid la o școală în capitală, iar unul din băieții lui era ofițer la securitate. Timpurile s-au schimbat și cine era la stat sau la vreo cooperativă avea din ce trăi. Finkelstein își schimbă numele în Fink și primi o funcție importantă altundeva. Lazarovici, după ce se eliberă din închisoare, se învârti câteva vreme prin oraș, iar apoi dispăru cu tânăra lui nevastă, care era profesoară, și un prunc de vreo câțiva anișori. Iar zvonuri, băunuieli, până când, într-o zi, sosi o scrisoare la una din fostele ei colege. Scrisoarea stârnise mare vâlvă la școală. Lazarovicii se aflau în Israel. Fotografia familiei trecea din mână în mână. Țicul Lazarovici purta uniformă militară, iar ea era acum profesoară la un chibuț. Maier, care până nu de mult era holtei, își găsise o nevastă. Eva, de îndată ce s-a mutat în locuința acestuia, din spatele prăvăliei, se făcu cunoscută printre vecine. Vara aceea era călduroasă. Spre seară, femeile ieșeau în curte și, așezate pe câte un scaun adus din casă, clămpăneau până târziu. Cetățenii începură de nevoie, să se obișnuiască cu regimul, cu noul trai. Unii dintre vecini s-au mutat, alții au venit în locul acestora. Croitorul Burăh rămase văduv și s-a mutat la copii. În locuință a venit un milițian cu tânăra lui femeie. Lenuța avea fața deschisă și cât ținea ziua de mare, se auzeau hohotele ei de râs. Într-una din seri, Eva Maier nu ieși ca de obicei la taclale. O fi plecată la vreo vizită, spunea una din vecine. O alta, mai guralivă, își dădu cu părerea. Ba să mă ierți, mata, directul Maier, ștabul de la partid a primit o funcție principală și s-a dat mașină, așa că și Evei s-o fi urcat la cap. Și uite așa, fiecare din vecine trâncănea pe contul Maierilor. Unul din vecini, care avusese și el o dugheană în piață și era acum funcționar la depozitul de haine al magazinului de stat, îi șopti nevestisi în una din serii. Am auzit că Maier a fost dată jos din directorat. Rebecca plasă știrea proaspătă alte vecini și uite așa cât ai zice pește, cu toții comentau și o plângeau pe Eva. Lenuța, nevasta milițianului, se făcu că nu știe despre ce îi vorba. Auzea comentariile, dar tăcea, ceea ce nu prea era în firea ei. Maier se afla din nou în beciul miliției. Eva află că bărbatul ei va fi judecat la tribunalul orașului, dar nimeni nu anunțase când. La orele când vecinele se retrăseseră fiecare la locuința ei, Eva, în papuși de casă și cu un halat din pânză albastră, bătu discret la ușa Lenuței. Se vede treaba că tânăra femeie știa ceva, de vreme ce fața ei se lungise și ochii îi lăcrămau. Eva se așeză, bău câteva înghițituri de apă dintr-o cană de tuci. Femeile se priveau și tăceau. Din când în când se deschidea ușa. Apoi Eva văzu în prag pe Teacu, tânărul milițian, bărbatul Lenuței. El îi aduse vestea Evei că mai era fost acuzat de trădare a cauzei comuniste, de protecția negustorilor și de nereguli financiare. Teacul îl vizitase pe Maier în celula din beciul miliției și în felul acesta a făcut legătura cu Eva. Mulți dintre noi n-au putut înțelege ce se petrecea în zilele aceea. Noi legi, noi capete urcau la tribună și altele coborau plecate în beciurile miliției și securității. Maier a fost condamnat și a zăcut un timp la închisoarea orașului. Apoi a fost mutat.
Eva a părăsit locuința de pe strada mare și s-a mutat cu chiria altundeva. Nimeni din vecini nu știa unde. Teacu, în una din zilele lui, în celula lui Maier de la poliție, zări pe un perete o zgârietură, Maier 1943. Au trecut vreo 2-3 ani și Maier din nou era văzut prin mahala orașului. Era fără slujbă, iar de pensie nici vorbă. Maierii trăiau din ce vindeau din casă și din ajutoarele primite de la prieteni. Fiind nu mai era jucător de șah, iar doctorul Manase era singurul care îi mai trimitea cât un ajutor. Ochii aceia vioi se întunecaseră, șuvița de păr roșu se albise cu totul. Cioranu, după ce i-a întâlnit, o trimise pe nevastă sa la Maier. Teacu era acum ofițer superior la miliție. În una din zile, coborâ în interes de serviciu spre celula unde zăcuse Maier. De 2 ori veni acasă și puse pe masa din sufragerie o fotografie. Lenuța o privi lung, apoi îl privi întrebătoare. Ce înseamnă? După câtva timp, când Teacu mergea în costum civil și era doar funcționar pe undeva, îi spuse Lenuței: Așa-i viața. Unul din băieți m-a turnat că am fotografiat scrisul din celulă. Îți amintești? Lenuța scoase fotografia din dulapul cu rufe. Ambii au privit-o lung și într-o respirație lungă se întrebară: unde o mai fi și Maier?